mi-a venit ideea în timpul pandemiei, pentru că m-am confruntat cu foarte multe situații și chiar am văzut oamenii mai umani în această perioadă, pe unii, bineînțeles. Sunt din nou în cabinetul doamnei doctor Veronica Stoica, medic stomatolog. Specialist. Specialist. Îmi face mare plăcere să vin aici, de fapt ați observat, pentru că pot să întrețin așa, sau doamna întreține o discuție așa, la nivelul meu și al telespectatorilor. Doamna doctor, bună seara, bine v-am găsit după vremea asta neplăcută pe care o trăim. Bine, bine ați venit și apropo de întreținerea unei discuții la nivelul pacientului, da? Este foarte important. Ați spus ceva, poate inconștient ați spus, dar ce pot să spun este că mare parte din acceptanța pacientului față de planul de tratament provine din înțelegerea planului de tratament și atunci, tu ca medic, dacă poți să expui un diagnostic și un plan de tratament prin prisma de înțelegerea pacientului, atunci acceptanța este mult mai rapidă și mult mai, mai ușor de obținut. Sigur că a pacientului. Deci, nu coborârea la nivelul discuției cu pacientul, n-aș vrea să o formulăm așa, dar prezentarea diagnosticului și posibilităților de tratament pe înțelesul pacientului, da, este de fapt în avantajul tău ca medic, pentru că pacientul, înțelegând despre ce-i vorba, acceptă și având o logică, bineînțeles, acceptă mult mai ușor tratamentul decât dacă n-ar înțelege sau ar avea dubii. Și atunci eu încurajez întotdeauna discuția cu pacientul înainte de a începe tratamentul și așa sunt situații în care pacientul pare sau crede că a înțeles, dar de fapt îmi pune o întrebare din care eu îmi dau seama că încă nu e suficient clarificată problema. Păi să știți că e mare lucru. Un medic, eu am mai spus de multe ori, medic trebuie să fie și un psiholog bun, trebuie să fie un om de cultură, să poate să înțeleagă el niște situații, în primul rând. Că am auzit persoane, medici, care vorbesc în niște termeni. Chiar și eu m-am confruntat cu asemenea situație când îmi povestea și folosea niște termeni abracadabranți pentru mine, pentru mine. Și am spus, doamna doctor, vă rog, mă vorbiți, domnule, pe limba mea, că eu n-am studiat medicina, eu știu că folosiți cuvântul plămân, folosiți cuvântul creier, folosiți termeni pe care poate să-i înțeleagă oricine, pentru că zic și eu că am mai citit câte o carte, dar nu așa de multe încât să știu toți termenii medicali și... Și sunt într-adevăr unii care vor să arate că așa, îmi pare rău că o spun, dar ăsta e adevărul. Și de-aia îmi place să vin aici la doctorița Veronica Stoica, pentru că am avut totdeauna niște discuții foarte la nivelul, și la nivelul meu ca pacient până la urmă. Doamna doctor, despre ce vreți să vorbim în această seară? M-am gândit să vorbim despre problematica generată de la pacienții care au diabet, care se știu cu diabet sau care sunt la momentul la momentul punerii diagnosticului de diabet, pentru că mă confrunt din ce în ce mai des cu problema asta la pacienții mei, având în vedere că devenim din ce în ce mai sedentari, din ce în ce mai mâncăcioși de dulciuri, zaharuri sub toate formele, din ce în ce mai rafinate. Și deja pot să zic că poate jumătate din pacienții de peste 45 de ani care ajung în cabinet au o formă incipientă de diabet, fie diabet cu diagnosticat și sub tratament. Mai există, bineînțeles, și formele grave, mai grave de diabet, deci să o lămurim de la început. Există două forme de diabet. Diabetul de tip 1, care în general apare la persoane mai tinere, undeva chiar sub 30 de ani. Și la copii, doamna doctor. Da, și la copii. Și se numește diabetul insulinodependent, deci sunt persoane care depind de administrarea de insulină permanentă.
și de o hrană, dacă îmi permite. Și de un regim alimentar, da. Îmi face condurățean, o întrebă pe toți să arate ce deștepte el. Nu vreau să arăt ce deșteaptă sunt eu, că știu că nu mă pricep, dar vreau să vă spun că am avut un caz la școală, o doamnă, am găsit-o plângând lângă o clasă de copii mici. Ce se întâmplă, doamnă? Copilul meu a fost depistat cu diabet și plângea viața femeie și a venit să-i aducă mâncare adaptată bolii Care așa este, nu este o... Se poate transforma într-o boală care pune viața în pericol. Ce este stresant la o persoană cu diabet insulinodependent este necesitatea supravegherii permanente a glicemiei. Acum au apărut niște dispozitive destul de performante care se aplică pe niște pompițe cu insulină, care se aplică undeva la nivelul pielii, pe mână, pe picior. Nu sunt cunoscătoare foarte bună, am o singură pacientă care beneficiază de treaba asta, care dispozitive măsoară periodic glicemia și deversează în circulația sanguină o cantitate de insulină în concordanță cu necesitatea organismului. Deci s-a făcut deja un pas către îndepărtarea necesității ca pacientul să se înțepe, să vadă ce glicemie are, să-și adapteze o doză în conformitate și să-și o facă singur. Da? S-a trecut la acest nivel pentru diabetul insulinodependent de tip 1. Probabil că dumneavoastră, în momentul în care aveți un pacient nou, îi cereți niște date despre el și asta este foarte bine și probabil că puneți și această întrebare dacă are orice. De ce anume puneți această întrebare? Cu ce vă afectează sau nu vă afectează faptul că pacientul are diabet? Ne afectează pe amândoi. Pe mine, că în calitate de medic curant stomatolog trebuie să lucrez cu anumite precauții, iar pe pacient îl afectează pentru că un pacient cu diabet se știe că are probleme la nivelul tuturor organelor. Probleme cardiace, probleme renale, probleme oftalmologice și de obicei, ca paranteză, de obicei pacienții care descoperă că au diabet descoperă la oftalmolog. Este cam prima poartă de descoperire a afecțiunii pentru că apar tulburări de vedere și atunci pacientul se impacientează, da? Și ajunge la oftalmolog și de obicei cam acolo se pune diagnosticul de diabet dovedit. După anumite investigații, sunt câteva investigații, dar care sunt foarte clare și foarte fără dubiu. Da? Deci, cum spuneam, pe un pacient cu diabet trebuie să-l privesc un pic altfel ca abordare a tratamentului, a metodelor de tratament, iar pacientul cu diabet trebuie să aibă grijă în orice serviciu de medical ar ajunge, pentru că el, după cum vă spuneam, are probleme cardiace, are probleme renale, are probleme oftalmologice și are probleme de circulație sanguină, întrucât vasele de sânge suferă modificări și, de fapt, consecința acestor modificări de vase sanguine se răsfrânge asupra tuturor organelor și atunci fiecare tratament, fie chirurgical, fie nechirurgical, suferă anumite precauții, nu o să le zic modificări foarte mari, și ce mai trebuie să ținem cont atunci când avem de-a face cu un pacient diabetic este necesitatea programării pacientului la un anumit interval după masă, da? Astfel încât glicemia la momentul respectiv, la o oră sau la două ore după masă, să fie la cea mai prietenoasă valoare ca tratamentul să poată decurge în condiții bune. Deci asta e foarte important pentru diabetici. Să vină la, de fapt, subliniați dumneavoastră. În general. Și de ce? Încă o dată să le spuneți de ce. Pentru că pacienții care se știu cu diabet, în general, ajung în serviciile de... ajung în serviciile de unde își controlează glicemia, de diabet, bol de nutriție, deci sunt în grija unui medic. În general, pacienții cu diabet sunt
compensați prin medicație. Deci ei au o glicemie bună datorită medicamentelor pe care le iau. Dacă ai de-a face cu un pacient care are un diabet neinvestigat, neglijat, de fapt, da? Neglijat sau prost gestionat prin medicație, atunci e mai bine să nu faci nimic. Și e mai important ca organismul să sufere o reglare din punct de vedere al glicemiei decât să faci tu o plombă pe care poți să o faci și după ce el ajunge la un medic și își reglează din medicație glicemia. Dar mai sunt situații când omul nu știe că are diabet, adică pur și simplu se prezintă la cabinetul stomatologic, el are probabil 150 glicemia și el nu știe care e diabet. Se poate, se poate. Aici ține ați și de... Ați situații de astea? De fapt, n-aveți de o să știți. Da. Dar, da, vă rog. Da. În general, cu pacienții trecuți de o anumită vârstă, cu trecuți de o anumită greutate, cu niște antecedente în familie, eu am acest avantaj că am cam toată familia în lucru și atunci știu ce are bunica, ce... Da? Îți iei anumite precauții, chiar dacă el sau dacă crezi, pentru că un marker foarte fidel, ca să zic așa, unei glicemii modificate, sunt gingiile care sunt foarte sângerânde, deci ele pot trage un sistem de alarmă la o simplă inspecție, deși omul se curăță binișor pe dinți și e un pacient obișnuit al cabinetului stomatologic, are un anume aspect gingival și o sângerare inexplicabile, să zic, da? Și atunci chiar stomatologii sunt cei care îndrumă pe oameni către niște analize de glicemie și atunci poate că își descoperă cu ocazia asta. Deci pacienții care au diabet și nu știu de el, cu siguranță că îl descoperă întâmplător, ajungând în alte servicii. La oftalmolog că nu mai văd bine, la dentist, că la stomatolog că le sângerează gingiile. La internist că are probleme gastrice și da, așa mai departe. Da, da, da. Deci el ajunge undeva și îi se pune acest diagnostic. La momentul actual, orice set de analize uzuale presupune și măsurarea glicemiei. Și atunci e destul de greu să nu afli că ai diabet. Nu e ușor. Dumneavoastră aici în cabinet faceți, puteți să luați și o glicemie eventual? Eu pot aparat să iau? Nu iau glicemie pentru că, de fapt, eu am nevoie de o valoare pe care să o știu foarte bine a glicemiei în momentul în care pacientul urmează să beneficieze de o intervenție chirurgicală foarte sângerândă. Și atunci eu îmi trimit pacienții la analize medicale, unde vreau hemoleucogramă și glicemia. Deci categoric asta face? Categoric, da, da. Mai ales, v-am spus, pacienții trecuți de o anumită vârstă, sunt niște odată cu experiența încep să semne, să cunoști, da, să cunoști omul, adică pe un pacient de 25 de ani care are niște gingii curate, frumoase, nesângerânde, se îngrijește, nu o să-l trimit să-și facă glicemia. Dar dacă vine un bărbat de 55 de ani, supraponderal și vrea să-și pună niște implante, cu siguranță că va ajunge să-și facă o glicemie. Și o glicemie mare nu reprezintă o contraindicație absolută a unei intervenții chirurgicale, dar ce este de făcut înainte de intervenție chirurgicală este ca pacientul să ajungă într-un serviciu cu specificul acela de boli de metabolism și nutriție, să-și regleze glicemia prin medicație și să se facă intervenția chirurgicală pe o glicemie adusă la normal, să zicem. Deci nu este o problemă totuși, chiar dacă omul are diabet, ca să-și pună implantul, dacă își menține glicemia în limite normale. Da, așa ca o paranteză, niște contraindicații absolute la implant sunt foarte puține. Foarte puține,
5 în cap care pe... sunt? Care sunt? Sunt pacienții care au făcut radiochimioterapie recentă. Deci nu se face... Nu, sunt pacienții care au suferit atacuri vasculare cerebrale. Sunt pacienții cu tensiune paroxistică. Sunt mai multe situații în care la momentul respectiv este o contraindicație totală. Se poate ca un pacient care a făcut radioterapie, da, peste 3 ani, deci dacă el acum face radioterapie sau în ultimele 6 luni a făcut radioterapie, are o contraindicație absolută, dar peste 2-3 ani nu va mai avea dacă analizele lui sunt în parametri. Sunt în parametri, da? Exact. Deci e un teren foarte, cum să zic, foarte... Labil. Da, nu? Adică te poți transforma foarte ușor într-un pacient cu contraindicație absolută să-ți pui un implant la momentul ăsta, sau te poți transforma într-un pacient care a fost cu contraindicație absolută de implant, într-un pacient căruia îi se pot pune niște implante cu o anumită precauție. Vreau să vă spun și să le spun și telespectatorilor că, mă rog, am venit la dumneavoastră la cabinet, eu am spus clar că eu nu-mi iau temperatura cu aparatul ăla, așa, mai bine nu mă duc în alimentare sau unde îmi pun așa, dar aici a trebuit să mă supun regulilor cabinetului doamnei doctor, n-a vrut să mă primească până când nu mi-a pus termometrul pe frunte, mi-a luat chipurile sau mi-a spus un chip acolo. Da, da, da. Și știți toate datele, toată copilăria, toată adolescența, deci sunt în mare pericol. Știu, și am făcut și o glumă că o să învăț să cânt la chitară, la vioară, probabil, din cauza asta, da. Din cauza că mi-a luat toate... Da. Mă rog, sigur, eu știam că nu am temperatură, că altfel nici nu aș fi ieșit în casă și niciun caz nu m-aș fi dus în cabinet, pentru că e o chestie de bun simț și de onoare și de respect față și de față de protecție, de protecție dar și față celui de lângă noi cu o temperatură pune un semn de întrebare, nu neapărat că ai coronavirus, dar poți să ai o altă boală contagioasă. Da, da, e un semnal de... apropo de că facem trecerea ca să completăm tema despre care vorbim, știe, primele semne în diabet sunt faptul că ți-e foame tot timpul, faptul că te duci la toaletă tot timpul să faci pipi și faptul că deși mănânci foarte mult, tu scazi în greutate. Polifagie, polidipsie, poliurie se numesc în termeni, dacă vreți să fiu și o... Sigur că te folosiți. Da? Deci, astea sunt primele semne. Și așa cum temperatura poate fi un prim semn care să te anunțe că ești în neregulă sau organismul se pregătește să intre într-o stare, într-o stare care nu e normală. Da? Acum sunteți de acord că emisiunea e mai lungă, așa nu e aia de 10 minute, putem să stăm de vorbă un pic. Dumneavoastră sunteți de acord cu luatul temperaturii la un magazin, la un super de ăsta, market, sigur dau numele, da? Deci sigur nu e niciun fel de problemă. Sigur că da, nu. Pentru că verișoara mea, care este medic în București, mi-a spus și că, dragă, mi-au pus aparatul, dar era 36 cu 4, 35 cu 4, 35 cu 5. Da, nu știu cât e de relevantă asta treaba este, asta. Că, dar cât de bune sunt aparatele? Asta este o problemă. Deja se discută și pe grupurile noastre de medici, de medici stomatologi, că acolo sunt eu implicată, de faptul că dacă ai două termometre în cabinet și iei temperatura unei singure persoane cu două termometre, s-ar putea să-ți arate două valori diferite. Diferite, da? Da. De asta zic, nu știu cât sunt de relevante măsurătorile acestea. Ele cu siguranță nu sunt periculoase. Nu sunt periculoase. Nu sunt periculoase, da. Nu au acolo niște chestii care ți intră în creier și ți... Din ce știm noi până acum, nu. Îți absorb toate datele. Nu. Și mi-a mai plăcut că aveți de ăsta de pus, chiar mă gândeam de unde să procur, că și acasă mi-ar plăcea să am, pentru cei care o să-mi vină de acum în casă, de acum nu n-au venit. Se găsesc peste tot la acest moment, da. Se găsesc... Marketul din chestii de-astea? Nu știu dacă chiar în market, eu nu prea mă duc în marketuri, așa? N-am fost de multă vreme, dar se pot comanda, vin în colet, deci prin comandă. E foarte ușor, da. Se găsesc la acest moment, ce pot să zic este că cel puțin pentru noi, cărora ni s-au impus anumite protocoale de echipare înainte și de dezechipare după pacient, se găsesc toate
echipamentele necesare de vânzare, cu mențiunea că sunt la niște prețuri mari, nu o să zic foarte mari, deja au început să mai scadă un pic, dar sunt la niște prețuri mărișoare, ceea ce se va reflecta în prețul pe care vor trebui să-l achite pacienții. Păi îmi spunea o doamnă de la un coafor că eu trebuie să măresc prețurile. De ce? Păi cumpăr și aia și aia, măștile le cumpăr eu. Aparatul de nu știu ce îl cumpăr eu, așa toată este. Ținuta care este de unică folosință, așa este. Toate astea le cumpăr eu. Așa de este. Unde să le cumpăr? Da, așa deci este. Deci sunt lucruri... Acum vă mai spun ceva și știți că în orice situație critică totdeauna o să fie cineva care o să îmbogățească, asta este clar. Și mă refer la prețurile care sunt... După părerea mea, într-o situație de pandemie, ar trebui să nu mă refer la tratamentele stomatologice, aici eu nu intru, pentru că se muncește mult, se cheltuiește mult. Mă refer la aparatura asta, care totdeauna, la început cel puțin, e vândută de 2-3 ori mai mult decât așa face. Așa este, așa este. Și termometrele astea, care sunt niște fleacuri, până la urmă, m-am uitat și eu, sunt la prețuri foarte mari. Da, așa este, pentru așa că este. De-aia ar trebui, de-aia spun eu că pandemia ar trebui să salveze omenia, să ne gândim mai mult unul la altul, că de unde să-și permită vieții oameni să dea atâția bani, nu? Da. Da, asta e, nu depinde de noi. Deocamdată, pentru noi, pentru regulile care ni s-au impus nouă de la colegiu și de la Ministerul Sănătății, le consider rezonabile. Da, sunt rezonabile, Sunt rezonabile. Singura problemă este cea a creșterii prețurilor reflectată în ceea ce trebuie să plătească pacientul și o văd ca o necesitate în momentele pe care le trăim, adică nu poate fi nimic cum a fost înainte, având în vedere că dușmanul există, încă există. Există și trebuie să luăm toate măsurile de precauție și îmi place că aici în cabinet, din loc în loc, găsesc de-astea de curățat pe mâini, de... Domnule, asta este. Și acasă am la fel. Și acasă am la zic, fel. Sunt niște măsuri rezonabile. Nu e nimic să te facă să furi din altă parte în sensul că tu vrei să menții niște prețuri și atunci ce faci? Lucrezi mai prost, mai puțin, mai ca să iei același preț? Nu, totul merge pentru că o creștere de prețuri cred că se va simți la toate serviciile. Apropo de coafor, apropo de poate și în produsele pe care le cumpărăm. Nu știu. Deocamdată nu pot să spun că ne-au dat pe spate prețurile, apoi mă uit și în piață, sunt prețuri rezonabile și pe unde te duci în alimentară, la fel, lumea, vai că s-a scumpit de 5 ori, nu e adevărat, nu s-a scumpit de 5 ori, mă duc în piață și iau roșiile cu prețuri rezonabile pentru timpul ăsta și așa mai departe, dar acum sunt în cabinetul de stomatologie, nu mai vreau să vorbesc despre roșii, deși se leagă unele de altele, dar doctor, deci în principiu, să ne întoarcem la oile noastre, cei care au diabet, poate să-și spun, pentru că m-au întrebat câteva persoane, după ce au văzut emisiunile noastre, despre tratamentele astea, despre tratamente, nu știu cum să le spun, implante, despre implante. Da, sigur că da. Deci poate să mai... Haideți să continuăm discuția pe tema asta. Da. Apropo de... Deci răspunsul este da, persoanele care au diabet pot să-și pună implante dacă au o valoare a glicemiei controlată medicamentos, da? Și apropo de asta, ca paranteză, prima mea pacientă de implante a fost mama, care avea diabet din tinerețe de undeva de în jur de 25 de ani. Da? Uite, da, de tip 1, da? Deci. Nu de tip 1, a fost de tip 2, a devenit insulinodependent mult mai târziu, nu contează. Cert este că a beneficiat de 4 implante puse undeva prin 2012-13 pe care le-a spus. Da, a fost prima mea pacientă. Ați avut curajul ăsta? Ea. Ea și mai curajoasă, da. A beneficiat de 4 implante pe care le are și acum. Bine, mersi. Ia uite, da. Și este diabetică, a avut un moment când a fost insulinodependentă, acum este din nou pe medicație orală. Păi, mi-a zis doctorița Verdeș de la București, cu care mai vorbesc din când în când la telefon și îmi spunea și această doamnă, doctor Verdeș, Justina Verdeș, este focșăneancă, e fata
directul, fostului director de la liceul 3 din Focșani, se pare că a făcut o vogă în București cu cabinetul pe care îl are. Și nu numai în București. Și nu numai, peste tot în... Da, da, și în alte țări. E un medic care a depășit un pic granițele țării. Un pic mai mult, da. Un pic mai mult. Și când am spus despre dumneavoastră, așa, acolo ești pe mâini sigure dacă lucrezi la... Dacă lucrezi cu doctorița Stoica, cu Veronica, ați lucrat la ea în cabinet, mi se pare, da, v-a format. Da, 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 vreo 8 ani. 8 ani ați lucrat cu ea. Da, domnule, contează foarte mult și mentorul, nu? Contează. Așa cum am zis în prima noastră emisiune când ne-am întâlnit, două lucruri contează în viață, familia și mentorul. Și mentorul. Da. Vă bucurați să vă ajute Dumnezeu de ambele în condiții excepționale. Asta mă bucură foarte tare. Da, și spunea Iustina că și la ea vreau să ajung la București, dar uite, a fost pandemia care salvează omenia și, și n-am mai plecat deloc pe nicăieri, dar poate de Dumnezeu, că am auzit că se deschid și granițele, că poți să putem pleca și în concediu, în străinătate. Da, încet, pentru cine are curaj, eu n-aș mai avea curaj, totuși ferească Dumnezeu, uite, mai îmbolnăvești pe acolo, mai... Nu e prudent, da. Nu e prudent și la vârsta mea și a soțului și e mai, trebuie să mai stăm și pe acasă. Da, deci, în concluzie, nu este o problemă dacă ai diabet, vă rog. Nu este o problemă. Sunt anumite restricții, precauții, griji pe care trebuie să le iei în calcul când ai un pacient cu diabet, dar orice, de principiu, orice manoperă, chirurgicală sau nechirurgicală, se poate realiza pe un pacient care are diabet, dar încă o dată spun, care are diabet controlat medicamentos. Adică nu poți să faci o intervenție chirurgicală pe o glicemie de 200. Doamne ferește, da. Da. Dar poți să aduci acest pacient cu glicemia de 200 la 100-120, da? Da? Și atunci, pentru că de fapt tu, ca lucru manual, poți să faci această intervenție, dar organismul pacientului nu te ajută cu o vindecare bună, rapidă, fără sângerare, fără... Da? Deci e foarte important, de fapt, să faci o intervenție pe un organism care poate să-ți dea înapoi o vindecare ca și cum ar fi un pacient fără probleme, diabet, fără probleme. Se cam termină emisiunea, îmi face semn Daniel. Problema este că dacă vine omul aici, spuneți-i ce trebuie să aibă, mască, etc., etc., spuneți-le. Sunt niște reguli care se găsesc peste tot. De principiu, la orice cabinet vă duceți, trebuie să intrați în cabinet cu masca proprie. Cu masca proprie care să acopere gura și nasul, da? Nu numai gura, nu numai nasul, nu bărbia, nu fruntea, nu ochii, deci gura și nasul. Veți avea parte de un protocol de măsurat temperatura, încălțat cu niște botoșei de protecție, dezinfecția mâinilor, pentru că oriunde veți ajunge, veți fi obligați să completați niște formulare care sunt mai multe decât înainte. Dacă înainte aveam nevoie pentru toți pacienții de un formular de anamneză, adică un formular în care te întreabă de starea de sănătate și de medicația pe care o iei zilnic și un formular de accept al tratamentului stomatologic, acum mai există două, trei formulare care se completează în plus referitoare. Sunt niște declarații, de fapt, pe proprie răspundere, că n-ai intrat în contact cu persoane diagnosticate, că n-ai călătorit, că n-ai temperatură, că n-ai tușit, că n-ai avut simptomatologia respectivă în ultimele 14 zile și un formular de protecție a datelor personale. Ăsta e protocolul de întâmpinare a pacientului. Mai există un protocol de așezarea pacientului pe scaun cu loc unde își lasă bagajele, cu cum se dezinfectează înainte de a se urca pe scaun, când își dă masca jos. Ăsta e protocolul de așezat pe scaun. Apoi urmează protocolul medicului asistentă cu îmbrăcat protecție, ochelari de protecție, mască, bonetă, halat de unică folosință. Și mai există un protocol al încheierii ședinței în care pacientul își recuperează bunurile personale, masca neapărat, și ajunge undeva într-o recepție unde face o plată, ideal ar fi cu cardul,
ideal ar fi cu cardul, ca manevrarea banilor să fie... Aici la dumneavoastră se poate plăti sigur, cu sigur, cardul, sigur, da? Sigur. Și cred că oriunde, în orice cabinet. Și protocol de despărțire de pacient. Pacientul trebuie să plece din cabinet cu masca pe nas și pe gură. Da? Deci există, de fapt, niște cu ce s-a încărcat activitatea noastră a stomatologilor, sunt aceste protocoale de primire a pacienților, de faptul că pacienții nu trebuie să vină însoțiți decât în cazurile minorilor sau persoanelor care se deplasează greu. Deci există aceste protocoale de primire, de tratare, de efectuarea plății și de despărțire de pacient. Da? Și atunci ele sunt cumva mâncătoare de timp și atunci numărul de pacienți s-a redus pe zi, da? Că nu poți. Suntem obligați să facem pauză de măcar 20 de minute între fiecare pacient, da? Ca să putem dezinfecta. Soluțiile de dezinfectare, protocoalele au suferit modificări și s-au îmbogățit foarte mult, da? Și de asta zic, mi se par lucruri rezonabile, de putut de respectat, nu e nimic exagerat pentru perioada asta. Sperăm că vor urma perioade mai din ce în ce mai relaxate, astfel încât măcar în câteva luni sau un an să putem ajunge la cum lucram odată, un pic mai relaxați. Da, doctor, vă mulțumesc foarte mult, stimați telespectatori. Am fost astăzi în vizită la doamna doctor Veronica Stoica, medic stomatolog. Sper că toată discuția a fost în folosul domniilor voastre. Să văd cum plec de aici, iar trebuie să mă dezinfectez, alte măști, aceleași fețe. Da, da, ca să da. Să spunem și poezii. Da, da, da. La revedere, doamna doctor. La revedere, stimați telespectatori.